Salut! Eu sunt Iulia, sunt manager de proiect la comunitatea Watchdog MD și cofondator al grupului Părinților Solidari. Alături de colegii mei, Valeriu Pașa și Sergiu Tofila din comunitatea Watchdog MD, vă vom spune tot ce trebuie să știți despre transparența locală. Acum câțiva ani, împreună cu alți părinți din Asociația Obștească Părinți Solidari, am reușit să obținem meniuri mai sănătoase în grădinițele din țară. Însă, totul a pornit de la transparență. Am aflat cum sunt cheltuiți banii în învățământ, am intervenit unde erau probleme și luptăm în continuare pentru condiții mai bune în școli și grădinițe. Și voi puteți să obțineți același lucru și chiar mai mult în orice domeniu public care credeți că trebuie îmbunătățit. Pentru acest lucru, noi, echipa Watchdog MD, am elaborat un ghid de transparență locală. Puteți cere informații de interes public, adică despre deciziile luate și banii alocați, atât de la autorități și instituții locale, cum ar fi primăriile, consiliile raionale, școlile, grădinițele sau oricare alte instituții care sunt plătite din buget, cât și de la autoritățile și instituțiile publice centrale, cum ar fi ministerile, agențiile guvernamentale, de exemplu ANRE și ANCETI. O experiență bogată la acest capitol o are colegul meu de la Watchdog MD, Sergiu Tofilat. Dar de informații de interes public pot dispune și agenții privați dacă ei desfășoară o activitate ce vizează publicul larg. Autoritățile sunt obligate să ofere informații pe care o solicităm. Asta îi obligă legea privind accesul la informație. Iar înainte de a lua vreo decizie importantă, autoritățile trebuie să întrebe cetățenii ce cred despre intenții. Așa cum, spre exemplu, se întâmplă acum în Chișinău la planificarea infrastructurii pentru bicicliști. Deci, atunci când vrem să obținem o informație de la APR, o putem face fie oral, fie înscris. În cererea scrisă, menționăm legea privind accesul la informații, indicați numele și prenumele dumneavoastră, datele de contact, denumirea autorității publice locale căreia vă adresați, formulați întrebarea față de autoritate. La final, scrieți data și semnătura. Dumneavoastră nu sunteți obligați să motivați de ce aveți nevoie de informație. În schimb, autoritatea de la care cereți informație este obligată să vă răspundă. Atenție! Formulați întrebarea cât mai concret posibil, așa încât reprezentanții APL să înțeleagă exact ce solicitați de la dânsii. Cereți cifre și date concrete. Altfel, riscați să obțineți un răspuns nesatisfăcător sau evaziv. Uneori, furnizorul de informații poate reveni cu scrisoare de precizare, dacă nu înlăturați toate neclaritățile. În cât timp trebuie să primim răspunsul la solicitări, Iulie? 15 zile lucrătoare. În acest răstimp, autoritățile sunt obligate să vă răspundă la o solicitare de informație. În funcție de necesitate, termenul poate fi prelungit cu 5 zile, însă autoritatea este obligată să vă anunțe cu 5 zile înainte de expirarea termenului. Solicitarea o puteți depune fizic la APL. În acest caz, cereți număr de intrare al solicitării. Cererea poate fi depusă online, pe mail, pe site-ul web al instituției. În acest caz, trebuie să aveți semnătură electronică pentru a o semna. O altă opțiune ar fi să expediați solicitarea prin fax sau poștă. La toate solicitările, autoritatea este obligată să vă răspundă. Există însă și excepții. Iată care sunt acestea. Solicitările ce vizează secretele de stat, datele cu caracter personal, secretele comerciale, activitatea operativă și de urmărire penală a organizațiilor de resort sau investigații științifice și cele tehnice. În acest caz, autoritatea urmează în răspunsul oferit să vă facă referire la actul care restricționează accesul public la acest tip de informații. Însă dacă nu ați primit niciun răspuns sau răspunsul nu vă satisface, îl puteți contesta la conducerea sau organul ierarhic superior. Oricând aveți dreptul să mergeți în judecată. Atenție! Indiferent dacă veți merge pe cale judiciară sau nu, contestarea poate fi depusă în cel mult 30 de zile de la data când ați primit sau când trebuia să primiți răspunsul autorității. Toate deciziile importante pentru localitate trebuie luate doar după ce au fost consultați cetățenii. De exemplu, aprobarea bugetului trebuie discutată cu localnicii, câți bani și pentru ce vor fi cheltuiți în anul care vine. Mai mult, orice modificare pe parcursul anului tot trebuie să fie consultată cu localnicii.
Planurile ce țin de dezvoltarea satului, orașului sau raionului trebuie discutate cu societatea civilă. Oamenii trebuie să aibă un cuvânt de spus atunci când autoritățile reglementează anumite servicii, cum ar fi livrarea apei. Chiar și regulamentele de activitate ale primăriilor și consiliilor locale se discută cu cetățenii. Aceste informații, la fel ca și multe altele, trebuie să fie afișate fie pe panoul de lângă primărie, fie pe site-ul localității. Iată informațiile care poate să le afle fiecare doritor fără a se adresa cu solicitări oficiale. Cum funcționează primăria? Cine o conduce? Ce venituri au funcționarii publici? Când poți discuta cu ei? Câți bani și pentru ce s-au cheltuit? Concursurile de achiziții publice? Ce au de gând să facă autoritățile? Ce decizii deja au luat și ce au reușit să facă? Funcțiile vacante. Dacă aceste informații nu sunt afișate pe panourile informative de la primărie, cere ca ele să fie amplasate, insistă să fie respectată legea. Iată ce încă trebuie să mai știi. Achizițiile sunt călcâiul lui Ahile al ateleurilor. Primăriile trebuie să publice pe platforma mtender.gov.md toate anunțurile de participare la achizițiile publice de valoare mare. Tot aici trebuie să fie afișată documentația și rezultatele. Orice persoană este în drept să participe la ședințele grupului de lucru în achiziții publice. Toate angajările în funcțiile publice vacante din ateleuri se fac în bază de concurs. Anunțurile trebuie să fie afișate pe panou sau pe site cu cel puțin 20 de zile înainte de desfășurarea acestui concurs. Și să nu uităm de conflictul de interese, o componentă importantă a transparenței. Conflictul de interese apare atunci când interesele personale ale funcționarului îl împiedică să-și exercite funcția. Cum ar fi atunci când compania deținută de primar sau rudele acestuia participă la licitațiile publice desfășurate în localitate. Din acest motiv, declarațiile de avere și interese personale ale tuturor funcționarilor din APL trebuie să fie afișate pe site-ul Agenției Naționale de Integritate. Autoritățile publice locale produc și dețin informații de interes public. Acesta este un bun care aparține tuturor. Cu cât mai transparentă și inclusivă este administrația publică locală, cu atât mai implicați sunt cetățenii. Fără implicarea constantă și activă a cetățenilor în luarea deciziilor, nu putem vorbi despre bună guvernare la nivel local. Legea obligă autoritățile locale să fie transparente. Când vrei să afli un răspuns la felul în care este gestionată localitatea ta în care trăiești sau banii publici, nu e loc de ezitare. Întreabă și implică-te!